Bună și bine ați venit pe YouTube channelul meu. Pe mine mă cheamă Sofia și astăzi am să fac un unboxing Grădina Max. E prima oară când am comandat de la compania aceasta, dar au avut niște oferte faine în perioada aceasta, până la 80% reducere. Și am luat câteva chestii, peste 20 de produse. Au venit în 3 boxuri. Ca acesta, cred că asta e principalul. Și să vedem ce avem înăuntru. Da. Deci am aici înăuntru factura și un caietel cu sfaturi și recomandări. Și în acest box, așa sunt împachetate cu chestia asta de carton, care e foarte bună, fiindcă nu prea îmi place dacă e prea mult plastic și pot să pun pe compost. Deci înăuntru aici am câteva trandafiri, am luat 3 trandafiri floribundă, diadem roz de Monaco, prins de Monaco, un trandafir urcător Goldstern se cheamă. În acest pachet mai am mur, Navajo și zmeuri montan Cascade Delight. Am luat o grămadă de zmeuri și mai ales zmeuri orange și yellow golden. Hibrid de mură și zmeură, Loganberry se cheamă. Da, am avut și mai multe înainte, dar să vedem. Da. Și celelalte cu aceste cups sunt foarte bine împachetate. Asta cred că e un afin. Da. E afinul Blue Gold. E aici înăuntru. Așa. Da. Mai am un dud negru Riviera și un zmeur negru Bristol. Am luat niște căpșuni urcătoare, zmeu remontant orange, zmeu remontat golden cream. Da, am zis să am luat o grămadă de zmeuri. Și e fain că în aceste pachete, de fapt, sunt toate instrucțiunile cum trebuie să planteți, de pildă, un zmeur. Da, am și un afin pink, blueberry, pink și se cheamă blueberry. Aici, acesta o fi mini kiwi Issai. Și am luat mai ales soiuri care rezistă până la minus 25 de grade. Da, hai să vedem cum arată acesta. Scuze pentru zgomot. Dar de kiwi sunt foarte curioase de kiwi. Uitați-vă, nu e uscat, e frumos. Are nevoie puțin timp să se acomodeze pentru soare, deci nu se pun direct afară acum tot. Cred că acesta trebuie puțin timp să se acomodeze înăuntru și fiecare zi câteva ore afară. Deci mai am mai multe zmeuri orange, da, altceva coacăz roșu, Roland, hibrid de mure și zmeură Tayberry, Medana, Tayberry, hibrid de mure și zmeură Boysenberry și coacăz alb Versailles. Da, și aceste cu mai mult împachetate și mai am și Magnolia Royal Star. Am puțin de lucru cu ele, dar sunt foarte bucuroasă și cred că o să mai comand de la Grădina Max. Deci, pa!